Bună ziua frumoși mei vărsători, bine ați venit la etalarea bonus pentru luna ianuarie 2025, etalare cu mesaje de la cărțile Oracol, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsători. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez la mulți ani încă o dată și să vă doresc un an nou minunat, cum este un an de tranziție către 2026, o nouă eră, era vărsătorului. Vă doresc să fie anul 2025 un an de tranziție cât mai lin pentru toți. Da. Începem să vedem care sunt primele 3 mesaje pentru voi, care trebuie să le mai auziți de pe acest canal. Primul mesaj: respect. Interesant. Respectul se poate referi respect de sine, respect față de ceilalți. Libertate, trăiască libertatea și empatie. Wow, se cere empatie vărsătorului. La capătul cărților avem fluiditate, adaptabilitate. Este o perioadă în care vărsătorul trebuie să se adapteze într-un fel sau altul între a-și păstra libertatea, dar în același timp a rămâne și conectat cu persoanele din jurul lui. Acum, această situație, bineînțeles că are nevoie de un timp de adaptare. Adică, dacă tu nu ai făcut o muncă interioară cu tine, normal că nu ți este ușor să te adaptezi în momentul de față, încât să zici vreau să trăiesc ca o persoană liberă, liberă din punct de vedere, din toate punctele de vedere, liberă că vreau să fiu singură, liberă că vreau să sunt un spirit liber și vreau să mă exprim într-un mod liber și așa mai departe, dar aici vorbim despre empatie și respect. Indiferent că tu vrei să fii un suflet liber, ai nevoie să te adaptezi pentru că nu ești singur pe această planetă. Aici vorbim despre a respecta, inclusiv a-ți respecta propria libertate, dar a respecta și libertatea celorlalți, a respecta opiniile celorlalți, a respecta ceea ce simte celălalt. Da. Deci eu pot să trăiesc ca o persoană liberă, să fac ce vrea mușchiul meu, atâta timp cât nu jignesc pe nimeni, pentru că tratez toată lumea cu respect, atâta timp cât țin cont dacă această libertate de exprimare, această libertate fizică sau mentală sau știu și eu cum o fi pentru fiecare dintre voi, nu face rău nimănui, da? Ține cont de sentimentele celuilalt. Eu pot să zic ție că sunt o persoană sinceră și în loc să trântesc muci în fasole pentru că sunt foarte sinceră și zic, vai ce urât stă cu cămașa asta roșie, Nicol, pe tine, nu e despre, aici nu există respect când fac așa ceva. Tu poți fi cea mai sinceră persoană din lume, dacă nu tratezi cu respect și nu ții cont de emoțiile sau sentimentele celorlalți, nu poți fi considerată o persoană sinceră, da? Deci aici vorbim despre acest aspect. Este o perioadă de adaptabilitate în care vărsătorul trebuie să știe să fie el însuși într-o lume în care respectul și empatia sau ținutul a ține cont de sentimentele celuilalt sau celorlalți este o obligație, aș spune, da. Așadar, încercați să vă adaptați încet, încet acestei situații, să spunem așa. Hai să vedem mai departe. Dacă putem să dăm o altă interpretare a acestor mesaje, vom vedea mai târziu, să scoatem toate cărțile. Avem pajul de monede. Pajul de monede vine cu un mesaj care spune așa: când viața îți dă lămâi, fă o limonadă fermecată.
Poate că nu treci printr-o situație chiar atât de strălucită sau ultima perioadă din viața ta nu a fost chiar atât de strălucită, da. E cumva momentul să începi să faci ceva cu acele situații nestrălucite din viața ta. Fă ceva cu ele, pentru că toată suita de monede ne vorbește despre a face ceva concret, palpabil. Pajul, în acest caz, pajul este un învățăcel, este un principiant. Nu ți se cere să faci mare lucru. La fel cum acest mesaj spune că în viața îți dă lămâi, fă o limonadă fermecată, această persoană a făcut o limonadă deja și a pus aici niște păhărele, n-are niciun client, dar nu contează, a făcut ceva cu acele lămâi. Fă ceva cu ceea ce ți-a dat viața în ultima perioadă. Poate ceea ce ți-a dat viața în ultima perioadă a atentat într-o formă sau alta la libertatea ta. Ideea este că dacă ceea ce tu ai trăit în ultima perioadă a atentat la libertatea ta, tu trebuie să știi ce să faci cu acel ceva. Eu aș spune că ce trebuie să faci este să înveți din nou să fii pe flow, să fii un pic mai nepăsător, îmi vine să zic. Adică să nu mai pui la suflet, poate tu ai pus la suflet, poate ai avut, uite, îmi vine acum o altă interpretare, poate ai avut momente în care nu mai ai fost respectat sau poate tu nu te-ai respectat pe tine, da? În ceea ce privește persoana ta, libertatea ta de a fi om pe această planetă. Nu te-au respectat, ți-au făcut rău, poate nu au empatizat alte persoane cu tine sau poate tu nu ai mai fost suflet apropiat de tine, da? Nu te-ai mai conectat cu esența ta, cu sufletul tău. Și aici este vorba despre asta. Domne, ce contează ce ți-a dat viața în ultima perioadă? Fă ceva cu faptul că nu te-ai respectat, începe să te respecti, începe să-ți recuperezi libertatea, începe să fii din nou tu pentru tine. Nu vorbim de egoism, vorbim despre necesitatea de a fi sau nevoia de a fi în contact cu emoțiile noastre. Da? Așadar, fă o limonadă fermecată cu tot ceea ce ți-a dat viața în ultima perioadă. Avem 10 de monede. Pași de monede, 10 de monede. Foarte interesant. La voi vin mesaje de pământ, așa. A avea totul, ne spune acest mesaj, a avea totul este diferit pentru fiecare. Ce-ți lipsește? Pare că îți lipsește ceva. Această persoană pare că are tot, dar nu are nimic în același timp. Este aici pe scările astea, a ieșit din casă pe prispă, stă cu fundul pe ultima scară și se uită la pisicile astea așa, foarte tristă. Ai tot ce-ți trebuie. 10 de monede este cartea abundenței. Nu-ți lipsește nimic din punct de vedere financiar. Și totuși nu te mulțumește. Degeaba ai totul dacă nu ai emoții. Degeaba ai totul dacă nu ai pe cineva lângă inima ta. Sau nu ai pe cine vrei lângă inima ta. Poate să fie și asta. Degeaba ai totul dacă nu te respecti și dacă nu ești respectat. Degeaba ai totul dacă nu ești liber. Degeaba ai totul dacă nu știi să te adaptezi și să faci ceva cu ceea ce ți-a dat viața și sau îți dă viață. E ca și cum nu mai alerga doar după statut sau după bani sau după situație materială sau după un job bun, pentru că viața este și despre altceva. Este și despre suflet, este și despre emoții, despre sentimente, despre iubire, îmi vine să zic aici. Cât de mult îți respecti libertatea într-atât încât să nu te apropii de nimeni sufletește. Un alt mesaj interesant pentru alții dintre voi. Avem îndrăgostiții. Ia uite ce interesant. Mesajul este următorul. O vei face sau nu?
Vrei sau nu vrei? Alegerea e a ta. Tu știi la ce se referă acest mesaj. Îndrăgostiți în tarot ne reprezintă o situație de răscruce de drumuri în care tu trebuie să faci o alegere și probabil că trebuie să o fi făcut deja și nu ai făcut-o. Ori este vorba de a te elibera de ceva sau de cineva care nu te respectă sau care nu te înțelege din punct de vedere emoțional, cineva cu care 10 de monede ne poate vorbi despre faptul că unii dintre voi poate sunteți căsătoriți și aici vorbim despre faptul că ok, statut aveți, bani aveți, aveți case, aveți mașini, aveți tot ce vă trebuie, nu vă lipsește nimic în căsnicia voastră, dar nu aveți apropiere sufletească, nu există conexiune. Da. Atât această carte cât și îndrăgostiții ne vorbesc despre conexiuni la nivel emoțional. Aici avem două persoane pe o bancă într-un parc. Una dintre ele are mâna pe umărul celelalte, ca și cum aici există, ca și cum sunt lângă tine. De când n-ai mai simțit apropiere față de această persoană, care probabil nu te respectă sau nu, sau cel puțin este o persoană poate rece, da? De când? Pentru că întrebarea din acest card este: o vei face sau nu? Și aici se referă la libertate, la probabil la a termina această relație. Vrei sau nu vrei, alegerea e a ta. Tu știi. Da, e foarte complicat pentru vărsători, pentru că aici trebuie să se... Aici e vorba de readaptare. E sămânța care trebuie plantată în capul tău, că este o perioadă în care tu trebuie să te readaptezi. Pluto a intrat în casa voastră, nu pentru a vă distruge viața sau căsnicia, ci pur și simplu acolo unde nu există o relație cu baze solide, acea relație nu va mai exista. Și Pluto își face prezența, când își face prezența într-o zodie, primele luni, imediat când a intrat în acea zodie, este când se zguduie în totalitate, să spunem, într-un fel sau altul, toate acele temelii care nu sunt baze solide. Așadar, orice s-ar întâmpla, că e vorba aici despre o relație, că e vorba despre un job, că e vorba despre o altă situație în casă legată de familia ta, aici depinde de fiecare unde simțiți că nu aveți libertate, că nu sunteți respectați și nu aveți o conexiune cu persoanele importante din viața voastră, acolo este unde trebuie să faceți o alegere și să vă readaptați cumva în această perioadă, să începeți cumva o nouă cale. Aici, la capătul cărților, avem împărăteasa, foarte frumoasă această imagine. Vine cu următorul mesaj. Există frumusețe în fiecare experiență. Aici e despre experiențe. Câte multe experiențe ai avut în ultima perioadă, experiențe poate dezamăgitoare sau legate de respect și de apropiere sufletească. Cât de multe experiențe ai avut. Fiecare experiență, că a fost dureroasă, există ceva frumos în spatele acelei experiențe. Fă limonadă cu acele experiențe, insist. Nu rămâne cumva anchilozat, da? Mare grijă aici. Pentru că te privează de libertate. Foarte interesant aici. Dragă vărsător, trebuie să te adaptezi la un nou ciclu. Mai ales tu. Dar ca să te adaptezi la această nouă viață, acest nou ciclu, tu trebuie să te hotărăști. Trebuie să faci o alegere. Ok, a sărit un card de la Îngerii Iubirii. Avem atrageți sufletul geamăn. Da, deci unii dintre voi nu cred că sunteți cu persoana potrivită pentru voi. Chiar dacă sunteți într-o relație, nu sunteți cu persoana potrivită. Aici ne zice că rugăciunile, afirmațiile și vizualizările
te vor ajuta să-ți găsești sufletul geamăn sau sufletul pereche. Pasiune. Pasiunea nu se referă la faptul că poate, da, de ce nu? Pentru unii dintre voi ce lipsește între voi și nu se pupă între voi e faptul că s-a stins flacăra. Poate n-a existat niciodată sau poate în timp s-a pierdut, s-a stins de tot, nu se mai poate aprinde, domne, flacăra asta. Poate fi pentru alții dintre voi. Și aici avem atracție, da, pasiune și atracție. Deci aici e clar că nu există. Pentru cei care aveți o relație, ceva nu se pupă între voi. Dispare pasiunea prea repede, nu mai există niciun fel de atracție nici la nivel emoțional, nici la nivel fizic. Nu sunteți cu persoana potrivită pentru voi, îmi vine să zic aici. Ne spune că această situație, la capătul cărților avem încredere. Această situație are nevoie de încredere sau credință. Acum n-aș spune că e vorba doar despre a crede că se rezolvă. Nimic nu se rezolvă de la sine. Dacă tu știi, ești conștient că nu ești cu persoana potrivită pentru tine, tu ai de făcut o alegere. Nu pot să-ți spun mai mult de atât. Eu nu o să fiu cea care să-ți spună desparte-te, vărsătorule, pentru că tu știi ce vrei. Vrei sau nu vrei, tu știi ce vrei. Foarte interesant. Pentru cei singuri, dragii mei, cu cât intrați în energie nu pasională, că nu vorbim aici despre a fi cuceritorul cuceritorilor. E vorba despre acea energie care o avem cu toții, dorință arzătoare, pasiune, dorință arzătoare în noi înșine, în care să ne dăm voie, Doamne, să ne deschidem către iubire. Pentru cei care vă doriți cu adevărat o relație stabilă, dacă voi vă deschideți și credeți și vizualizați sau, în fine, vizualizați, trebuie schimbată frecvența aici înăuntrul vostru. Pentru că voi degeaba voi sunteți persoane foarte libere. Da? Vărsătorii, nu poți să ții pe vărsătorii să le zici ce să facă. Nu că nu poți să le zici, le zici, dar nu interesează pe ei părerea nimănui. Sunt foarte individualiști vărsătorii. Ei dacă nu vor să se lege la cap cu nimeni, nu se leagă la cap cu nimeni. Libertatea este foarte importantă. Libertatea în relație este foarte importantă pentru vărsător. Și nu neapărat aici ne referim la relații deschise în care fiecare partener să-și facă de cap cu altul. Nu vorbim despre asta. Da, poate conține și asta, dar nu despre asta vorbim acum și aici. Vorbim despre persoane cărora le place foarte tare să nu fie constrânse într-o relație. Vărsătorul nu intră într-o relație serioasă decât cu persoana cu care el vede sau simte că îi dă acea libertate. Pentru că vărsătorul nu este... a fi vărsător nu este egal a fi infidel. Foarte multe persoane se greșesc când judecă vărsătorul. Vărsătorul nu este infidel pentru că s-a născut în zodia vărsător. Vărsătorul este infidel în momentul în care în relația lui nu există apropiere sufletească, nu există libertate, adică este ținut în frâu, este gelozit, este, habar n-am, posesiv partenerul cu el. Cu cât mai mult e ca un copil, cu cât mai mult îl ții, îi interzici să facă un lucru, cu atât mai mult va face în contră. Da. În momentul în care nu există respect sau orice altceva ce lui nu-i place și îl privează de această libertate, atunci vărsătorul e infidel. Dar până atunci, vărsătorul nu este infidel. Da? Și nu doar
faptul că te-ai născut în zodia Vărsător sau doar faptul că s-a născut o persoană în zodia Vărsător vrea să ne spună că există posibilitatea să fie un infidel. Nu. Poate să existe o persoană născută în zodia Taur, că toată lumea zice că Taur e cel mai stabil și cel mai nu știu ce și da, este. Dar dacă are Venus în Vărsător, e posibil să fie infidel acel Taur. Da. Venus este cea care, Venus sau Marte, pentru că amândoi, și Venus și Marte, vorbesc despre atracția fizică și despre cucerire. Da. Așadar, închidem o paranteză aici. Dacă Vărsătorul, tu, cel singur, vrei să intri într-o relație, dar nu vrei să-ți pierzi libertatea, hotărăște-te dacă tu vrei să intri cu adevărat într-o relație. Pentru că dacă te deschizi, îți deschizi sufletul și spui, sunt pregătit să intru într-o relație serioasă, tu vei atrage persoana potrivită pentru tine. Da? Nu pot să zic altceva. Ok, mai departe, hai să vedem. Pentru unii dintre voi e posibil să deja să simțiți o atracție și o pasiune pentru cineva, pentru cei singuri, da? E posibil. Eu aș vrea doar să te întreb dacă ceea ce tu simți crezi că este îndrăgosteală sau este doar atracție fizică. Există apropiere sufletească? Există aceeași dorință pe care tu o ai de a petrece timp cu această persoană? Din partea celelalte persoane este aceeași dorință? Întreabă-te. Pentru că aici este vorba despre asta. Pentru alții dintre voi care sunteți deja sunteți atrași de cineva. Există foarte multă pasiune și atracție și e posibil să nu fie vorba despre sufletul tău geamăn, ci este doar o chestiune fizică. Aici voi știți. Întrebați-vă dacă cealaltă persoană e pe aceeași frecvență sau dacă tu ești pe aceeași frecvență sufletească cu această persoană, da? Deci, pentru că poate tu ești cel care e mai rece și nu vrea să... Da, atracția fizică este una extraordinară, pasiunea este foarte multă, dar sufletește nu se pupă ceva. Aici tu trebuie să știi. Poate să fie și invers, da? Hai să vedem ce mai avem în acest set de cărți pentru voi. Avem muntele. Muntele vine cu, aici avem niște mesaje, avem două mesaje care ne vorbesc despre hai să îl numim un hop în viața ta, o provocare, dar vei reuși să treci peste această provocare. E doar un hop acum. Poate faptul că trebuie să te readaptezi în momentul de față al vieții tale e o provocare pentru tine. E o perioadă de readaptabilitate. Nici nu știu dacă e corect în românește, dar na, mă înțelegeți. Avem, avem rechinii, putere și supraviețuire. Acum, e ca și cum se spune, ce nu te omoară te face mai puternic. Vei ieși cu bine din această situație. Vei putea să te adaptezi, să te readaptezi. Vei putea să ajungi, vei putea depăși cu bine. Îți vei recupera puterea. Da? De-aia spun, ce nu te omoară te face mai puternic. Putere și supraviețuire avem. Chiar dacă simți în momentul de față că ești într-o situație în care simți că ești atacat. Aici avem rechinii.
Poate te simți atacat, te simți încolțit, te simți ciudat. Simți că parcă nu mai ajungi odată să depășești situația asta. Eu zic că o vei depăși. O vei depăși. E doar o perioadă de adaptabilitate, vine să zic. Și avem delfinii. Ia uite, rechinii și delfinii. Foarte interesant. Avem veselie sau bucurie și cooperare. Cooperează cu situația. Cu această situație care are nevoie de adaptabilitate. Dar eu aș rămâne să pun punctul pe ei pe acel mesaj din Cartea Îndrăgostiților. O vei face sau nu vrei sau nu vrei. Alegerea e a ta, îți aparține. Vrei să depășești? Vrei să te recuperezi? Trebuie să cooperezi cu această situație și trebuie să te decizi. Avem lupul la capătul cărților. Lupul vine cu mesajul nu furiș. Nu vine traducerea mot-a-mot. Liniște, ca și cum lupul știm că de-aia am simțit să zic prima oară furiș, ca și cum încet, încet, fără niciun fel de zgomot. Da? În liniște și inteligență. Lupul este animalul nu neapărat cel mai inteligent dintre toate mamiferele, dar este foarte inteligent. Isteț mai repede decât inteligent, foarte isteț. Deci este vorba despre acțiunile tale trebuie să fie inteligente și în liniște. Nu face un tămbălău din ce vrei să faci. Dacă tu vrei să faci o alegere sau trebuie să faci o alegere în această perioadă, hotărăște-te ce alegere vrei să faci. Știi că e o perioadă de tranziție, de readaptabilitate, dar fii isteț și fă pași în liniște. Nu te da în stambă, îmi vine să zic. Foarte interesante mesaje, foarte... Are coerență această poveste. Poate mesajele pentru unii vă folosesc, pentru alții nu. Sau poate unele dintre mesaje vă sunt de folos, pentru altele nu. Nu știu ce să zic. Hai să vedem ultimile 3 mesaje pentru voi, care sunt pentru vărsători. Avem furtuna. Mi-a atras atenția numărul 44. Nu știu dacă ai 44 de ani sau... Na, nu știu. 44 poate are ceva coerență pentru tine, numărul ăsta. Și ne vorbește despre o furtună. Dacă tu acum ești într-o perioadă agitată și aici avem ploaie, această persoană are umbrela. Dacă e furtună și plouă în viața ta, aici adaptabilitatea este ok. Puneți umbrela. Apără-te. Pune-te la adăpost, nu apără-te. Pune-te la adăpost de această furtună, de această ploaie. Și mesajul este următorul. Orice uragan ajunge la un final, ca și cum o să se termine furtuna asta, nu o să fie pentru totdeauna. Fie ce-o fi că se întâmplă în viața ta în momentul de față, este doar o perioadă de adaptabilitate. Insistă cărțile să ne spună același lucru. Da? Mai departe. Dragonii. Foarte frumoasă această imagine. Mesajul este să-ți omori toți dragonii. Dragonii sunt animale de poveste, nu știm dacă au existat sau nu.
această persoană vrea să ajungă acasă la ea, acolo, în castelul ăla, da. Este plin de dragoni pe acolo, prin jurul acestui castel. Nu poate să intre, trebuie să meargă și să-i omoare dacă vrea să ajungă acasă. Fiind, hai să zicem așa, personaje, dragonii fiind personaje imaginare, fiecare dintre noi avem fricile noastre. Pot reprezenta fricile noastre, dragonii, da? Care sunt fricile tale? În momentul ăsta al vieții tale, cu uraganul ăsta, cu furtuna asta care se întâmplă în viața ta. Omoară-ți fricile, pentru că fricile nu te lasă să fii, hai să numim așa, hotărât, pentru că tu trebuie să iei o decizie. Omoară-ți fricile. Aici vorbim despre libertate. Pentru unii dintre voi e vorba despre a vă despărți. Sau cel puțin a vă recupera libertatea. Și vă e frică. Vă e frică pentru că aici aveți tot ce vă trebuie, 10 de monede. Dar sunteți foarte triști în relația asta. Sau stinși, mai repede îmi vine să zic. Imaginea asta îmi dă impresia că sunteți stinși, nu sunteți, nu mai sunteți vii ca și cum sunteți. Da. Și ultimul mesaj pentru voi este de la doamna Leoaică. Aici avem Leona, Leoaica. Și vine cu următorul mesaj. Ți-ai câștigat toate drepturile. Tu știi cine ești? Ea întreabă-te. Tu ți-ai câștigat poziția, ți-ai câștigat drepturile în această viață, în această relație, dacă vorbim despre o relație. Ai dreptul să trăiești cum îți dorești. Ai dreptul să te eliberezi. Aici vorbim despre o libertate pe care vărsătorul trebuie să-și o recupereze. Ai dreptul. Ți l-ai câștigat îmit, înzecit, dacă vrei. Da. Avem o imagine extraordinar de... Aici avem numărul 13. Nu știu de ce la voi mi-atrage atenția numerele. La voi mi-atrag atenția numerele. Nu mi-a atras atenția la nicio zodie. Aici avem numărul 6. Numărul 6 ne vorbește despre 6, de exemplu, este un număr de echilibru. Da? În momentul în care avem frici, nu avem cum să fim echilibrați. Numărul 13, le vedeți invers, știu. Numărul 13 este cartea Moartea din tarot, care ne vorbește despre o schimbare. Cartea Moartea reprezintă zodia Scorpion. Scorpionul este guvernat de Pluto, care a intrat la voi în casă, deci vorbim despre lucruri foarte, foarte profunde. Aici e vorba despre o transformare a vieții vărsătorilor, începând cu intrarea lui Pluto în casa voastră, dar este perioada de readaptabilitate la prezența lui Pluto, care vă cere transformare, transformare, transformare. Da. Dacă până acum n-ați luat decizii, nu mai puteți să scăpați de a nu lua decizii în momentul în care trăiți în relații, cum am spus, fără baze sau fără noimă. Da. Avem această imagine, această persoană stă pe pătură lângă malul mării, e pe nisip aici, da, pe pătură, pe cerceaf, pe ce-o fi el aici. Citește o carte, e foarte relaxată, în zare așa se vede o balenă sau poate un delfin, că tot avem aici mesaje de delfini, de rechini, habar n-am ce e acolo. Dar această persoană nici măcar nu-i pasă ce se vede în mare. Nu-i pasă că marea e agitată. Vedem aici spuma acestor valuri. Vedem valuri aici. Nu-i pasă. Ea este relaxată. Ca și cum merit să mă relaxez și eu. De-aia mesajul spune: ți-ai câștigat toate drepturile. Dreptul tău este să te relaxezi acum. Sau ai dreptul să te relaxezi.
La capătul cărților avem o altă imagine de ploaie și umbrelă. Picături de ploaie se numește această imagine și mesajul spune riscă-te. Riscă-te. Riscă-te să ieși în ploaie. Ia-ți umbrela cu tine. Riscă-te să ieși din ploaie. Riscă-te să ieși din această situație. Pune-te la adăpost. Foarte tare. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.